Bine v-am regăsit! Astăzi este 1 mai și astăzi de 1 mai fac videoclipurile tarotului pentru luna mai, pentru fiecare în parte. Haideți să vedem ce avem pentru berbec. Mi-a fost dor de voi și mi-a fost dor de tarot. Ce avem pentru berbeci? Pajul de monede, spânzuratul, cavalerul de săbii și 3 de cupe. Ce avem la bază? 9 de spade. Ce vă necăjește? De fapt este psihologic. Haideți să vedem ca un rezumat. De fapt sunteți regina de bâte și nu ar trebui să aveți absolut nimic. Iar aici aveți carul, 9 de monede, justiția și o schimbare în viața voastră sau poate comercializați ceva care vă schimbă viața. Deci, pentru unii dintre voi, fie aveți brusc oportunitatea de a vă schimba locul de muncă, sau poate că cei care se gândeau să se transfere în altă parte o vor face luna aceasta. Iar după ceea ce se vede aici, schimbarea este extrem de mare, va aduce un câștig financiar foarte bun, pentru că aveți 3 de cupe, iar cavalerul acesta de săbii îmi spune că de fapt a 3-a săptămână va fi extrem de favorabilă pentru tine. Deci începeți pozitiv această lună, aveți mari oportunități să vă demonstrați talentul. Cinci de monede. Wow! Aici aveți grijă la cheltuielile pe care le faceți, pentru că uneori poate intrați prea mult în acele cheltuieli, să-i zicem, și va trebui să controlați cheltuielile inutile. Regina de bâte. Este energia voastră, posibil să aveți mici diferențe de opinii cu colegii, prietenii voștri sau ceva legat de afaceri, parteneriat. Va trebui să respectați opiniile celorlalți. E posibil să fie un moment în care e un dezechilibru, de fapt, între tine și cealaltă persoană cu care faci afaceri sau poate cineva care încearcă să îți pună obstacole, care poate fi cineva care îți distrage atenția. Cu alte cuvinte, patrul acesta de monede e un fel de blocaj, să zicem, dar ceea ce se poate dovedi negativ va fi pentru tine, nu pentru cealaltă persoană. Deci e un fel de pedeapsa enervării noastre sau tristeței noastre este când noi ne schimbăm de fapt acea situație de pace cu una agresivă. De fapt este suferința sufletului nostru. Deci mai bine nu vă enervați și nu dați mare atenție. Wow! Cavalerul de săbii. Cu siguranță este una dintre cele mai bune perioade ale voastre și chiar dacă vi se oferă o poziție mai înaltă la locul de muncă, chiar dacă vi se oferă un volum mai mare de muncă, faceți față la toate. E foarte frumoasă etalarea voastră. Ce avem aici cu 3-ul acesta de cupe? 3 de săbii, 4 de cupe. Cineva care încearcă să vă pună piedici și vedeți voi că soarele vă ajută. Iar aici prietenii vă ajută enorm de mult. Dar încă o dată, fiți atenți și la cheltuielile pe care le faceți în săptămâna a 4-a pentru a reuși să controlați și
fiți atenți la persoanele de sex opus, pentru că unele persoane vă vor pune piedici. Care este energia lunii pentru voi? Steaua. Este bine să privești către viitor cu mult optimism. Puterea destinului pe care îl ai este atât de mare încât poți muta munții, cu alte cuvinte, și vor veni niște schimbări extraordinari de bune în viața voastră, chiar dacă uneori simțiți că vă încearcă, aveți niște încercări. Și 7-le acesta de primăvară este să fii asertiv. Deci, nu te du în ceva în care te trage în jos, stai în picioare pentru tine și ține-te un pic departe de ceva la care nu este chiar totul bun. Pentru cei care sunt interesați, ce energii de dragoste avem pentru luna aceasta? Pentru berbeci. Deci, încă o dată, cred că una din săptămânile care vă provoacă ar fi săptămâna a doua. Să vă exprimați iubirea și posibil pentru unii dintre voi să revină ceva în viața voastră care de fapt este dintr-o viață anterioară. Deci această energie o veți vedea pur și simplu singur, pentru că îmi spune că ceva se reîntoarce și asta în momentul în care voi sunteți la o mare depărtare unul față de celălalt și se produce o atracție. Pentru că atunci vă dați seama că de fapt aveți încredere numai în persoana în care este lângă voi. Și vom mai avea încă o carte. The Walkman. Evitați să luați sau să dați sfaturi greșite. Asta vă spune aici. Este ca și cum stați departe de așa ceva. Coacea este de fapt energia abundenței pământului, a mamei pământ, și vă spune că totul este posibil, dar să fii foarte precaut în momentul în care dorești să dai acel sfat, pentru că onestitatea uneori nu este binevenită și mai bine nu spui absolut nimic. Vedeți? Silvanius. Pentru că cineva acolo în viața voastră poate ar trebui să vă îndepărtați sau pur și simplu să nu vorbiți, să nu discutați despre niciun subiect personal, chiar dacă cel de lângă voi ar fi persoana de încredere. The Sage, știți să vedeți cu ochii închiși cine este acea persoană. Aici vă spune, cu alte cuvinte, să fiți foarte atenți în cine aveți încredere. Fiți asertiv, iar dacă aveți mai multă muncă, mai bine combinați cu cineva pe care cunoașteți decât să dați pe seama altcuiva. E un fel de sage aici, cu mama pământului. Știți cum este vorba românului? Ochiul banului e ochiul dracului. Exact așa se vede aici. Cu acestea fiind, eu vă urez o lună fericită și prosperă. Numai bine!